Tu știi cum să-ți îngrijești tenul iarna? Dacă nu, urmărește acest video. Am câteva sfaturi pentru tine care te ajută să-ți menții tenul sănătos și strălucitor chiar și în sezonul rece. Iarna poate fi un sezon dificil pentru ten, cu temperaturi scăzute, vânt puternic și aer mai uscat. Iată cum poți avea grijă de pielea ta. În primul rând, hidratează tenul din interior. Bea multă apă și mănâncă alimente bogate în nutrienți esențiali pentru piele, cum ar fi avocado sau nuci. În al doilea rând, folosește produse hidratante pentru față, de preferat unul cu factor de protecție solară, chiar și în zilele înnorate. Acest lucru vă ajută să preveniți uscarea și iritarea pielii. În plus, evită să faci baie cu apă fierbinte și să stai prea mult sub duș, deoarece, în acest fel, poți înlătura uleiurile naturale ale pielii. În final, exfoliază tenul săptămânal pentru a elimina celulele moarte de la suprafață și pentru a-ți menține tenul curat și proaspăt. Urmând aceste sfaturi simple, poți avea un ten mai frumos și sănătos, chiar și în sezonul rece. Ține minte că este esențial să te ocupi de tine și să ai grijă de tenul tău. Dacă vrei să primești mai multe sfaturi despre îngrijirea pielii și multe altele, nu uita să mă urmărești. Ne vedem în următorul video!